Hai să te întreb ceva. Te rog. Ai vreun secret, ceva care nu s-a discutat până acum? Ceva care ar fi putut schimba soarta concursului pentru tine și nu numai? Nu e niciun secret. Oamenii credeau Ceva, că sunt o- regizate. Oamenii credeau că suntem actori plătiți. Oamenii credeau că, nu știu, nu. Totul era pe bune, bineînțeles că Nu mă refer la fiind asta. închis. Ceva, un secret de-al tău care l-ai făcut în emisiune și care ar fi fost grav dacă s-ar fi aflat la modul ăsta. Tu sau tu împreună cu cineva, cu băieți, cu fete? Nu, dacă nu mi apare nimic în minte, nu. Nu, n-a fost nimic ieșit din comun. Nu. Nu, dar eu chiar m-am distrat. A fost show. Și chiar când am zburat cu elicopterul, că m-am zis în emisiune, eu aici am venit cu elicopterul și am zis să înceapă show-ul, a fost show, da. Care este cea mai puternică amintire pe care o ai tu din această Emisiune, din live-ul. acest Live-ul îmi lipsește. Acolo era adrenalina cea Da. mai mare pentru tine. Da. Îți lipsește. Da. Nu ești tentat Gândește-te și tu, adu-ți aminte, să tai zilnic, de luni până sâmbătă, 4 ore direct minimum. Da. Și 4 la ore, noi era la uneori fel. mai era și duminica. 4 ori minimum în direct. Deci, la un moment dat erai mai tare ca cei care te conduc. Bine, că erau acolo ca poziție și nu putea nimeni să-i... Dar erai prezent. noi ne comparăm Se cu crease Andrei. Eu mi-am dat seama când am ajuns prima oară în mall. Am ajuns în mall să cumpăr o mașină de tuns barba. Nu pot să uit. Și când am văzut că 80% din mall pe mine mă cunoaște, bine, a durat o perioadă, o săptămână, 2, o lună. Am zis, wow, că eu credeam că se uită doar câteva persoane, nu credeam că e așa. A fost un fenomen primul sezon. A fost ceva wow, chiar o tranziție bună spre al treilea 1. Crezi că sunt momente sau ceva care telespectatorii nu au perceput ca atare? Niște Dar trăiri n-ai- de ale voastre care n-au apucat să treacă peste... Dar nu ai cum să faci asemenea atribuiri, pentru că fiecare privește până filtrul Ochiul minții lui, lui. da. Da, și prin istoria lui și că noi suntem acum 8 miliarde de oameni pe planetă, 8 miliarde de povești există. Și atunci fiecare telespectatorul normal și totul era construit pentru telespectator de fapt, că nu eram doar sigur. niște oameni filmați non-stop pentru deliciul publicului. Și telespectatorii, bineînțeles, și ei se identificau cu o persoană sau mai uitau de greutățile zilnice, pentru că de fapt noi de ce ne uităm la televizor sau ne ducem la fotbal sau la... Este de a scăpa de acest cotidian, de această viață care de multe ori este dură. Sigur. Și atunci mai te uiți la mireas. Să-l vezi pe Ștefan cum bate în bidon. În bidon, da. Cu concurenții, cu foști concurenți, nu mai ții legătura din câte am înțeles? Nu, din păcate nu. Nu m-am mai la un moment dat, atunci, în 2012, eu eram prieten cu un tip, Alexandru, care era de la Galați. Dar de la o chestiune financiară ne-am cam... Da, nu mai țin legătura cu el. Este vreun lucru care te-a dezamăgit în mod special în casă? Vreun concurent? Eu. Tu ești? Da. Super că ai puterea să spui asta. Nu, dar nu e realitatea. Eu. Pentru că trebuia să... Da, vezi, asta e... Am venit mult mai puternic, că vezi și vârsta și toate astea, să fac niște acumulări și odată trecut erai mai... Dar trebuia să fiu mai deștept. Prima dată te referi. Da, pentru că primul sezon mi s-a părut cel mai tare. Da. Și chiar îmi părea rău că nu era chestiunea asta cu live atunci, să vadă lumea, abia parcă din sezonul al doilea a început ceva, dar să știi că m-ar fi ajutat foarte mult să se vadă, pentru că, pe de-o parte, montajele sunt bune, dar când stă omul acolo, că fac grupuri, la voi nu era, stai că tu ai fost mic copil, tati. Eu vezi că am primit primul cadou din emisiune, s-a făcut emisiune specială pentru primul cadou, așa mi s-a spus, acum nu știu exact, că n-am văzut. A fost diferență de câteva sezoane. Și după care s-a creat o isterie a cadourilor. Adică se ajunse la un nivel în care o tipă spune că nu i-a mai dat copilului de mâncare, nu știu ce, din Japonia. Deci devenise o demență pentru unele persoane. Adică așa fenomen a fost. Da, chiar cred că a fost un fenomen. Și acum există, numai că se pune într-o anumită parte, ba cu o anumită vedetă, ba cu un sport. Da, este altceva. Care este cea mai mare satisfacție a ta în momentul ăsta, a vieții tale? Ca și viață personală sau profesională, nu știu, în general. Vreau să spun că sunt foarte mândru de mine. Ai evoluat mult. Mai devreme ai spus că ai fost... Nu știu cât... ai luat decizii greșite, acum înseamnă că Nu, te-ai dar maturizat destul de mult. Știi care, mi-am dat seama acum și cred că cu cât o să îmbătrânesc, că eu oricum mă simt foarte bătrân întotdeauna,
Nu există, vezi, deciziile greșite, dar de fapt binele și răul sunt frați. Da, da. Când este ceva de bine, să știi că pe de-o parte va fi un rău. Când e ceva de rău, pe de-o parte va fi ceva de bine. Deci nu există să pierzi pe toate planurile sau să câștigi pe toate planurile. Exact. Și atunci, experiența asta, de exemplu, cu părțile mai puțin pozitive sau imaturitățile mele sau așa mai departe, au dus la o altă persoană mai, nu știu, poate mai ancorată în realitate sau habar n-am. Dar una peste alta, cât timp suntem sănătoși, corect. nu avem grija zilei de mâine, uite, nu ne plouă în cap, eu zic că suntem foarte bine. Exact. Dacă ar fi să repeți încă o dată această experiență, ai mai face-o? Da, aș face-o și mâine, numai că, ce crezi, nu mai pot. N-aș putea să stau fără fiul meu sau fiica mea, clar, să mă închide. Că m-am dus, de exemplu, ești mai deștept decât un copil de clasa 5-a. A durat 3 ore emisiunea, m-am dus la Dan Negru la Tu Urmezi. S-au filmat 4 ore, n-a fost difuzat în ziua de s-a filmat acum 2 ani, dar a durat 4 ore, m-am dus acasă. Dar să stai deja într-un loc unde, n-aș mai putea. Deci n-ai mai, dacă ți-ar oferi un contract în sensul ăsta să apar pe sticlă, nu ai mai accepta, nu? Nu, sau să fiu închis undeva ca un reality show. Dar n-aș putea, n-am cum fizic, pentru că trebuie să vină niște venituri, că am destul de multe cheltuieli, trebuie să am grijă de fiul meu, că acum e perioada când trebuie disciplinat, adică trebuie să fii prezent. Chiar vă ajută cineva cu copiii? Nu. Singurii creșteți? Da. De asta a fost și regula, de când stau numai cu noi. Și în momentul de față, acum stau cu nevastă mea, care îți dai seama că nu e ușor nici cu una de 6 luni și cu unul de 3 ani jumate, cu personalitate, care o personalitate de fiul meu, dacă îl vezi. Aveți casa voastră, nu? Locuiți în da, casa voastră. Da. Un apartament, tot și acolo mai avem rate 16 ani sau 13 ani, nu știu. Dar l-am pus pe numele ei, nu, e locuința ei. Super. Ăsta e pe numele meu. Că am zis, bă, știi cum e în viață, dinamica vieții, te ceri de alea să nu ajungi în Gara de Nord. Că am mai fost și eu alte vloguri și podcasturi cu oameni care erau foarte tari și au ajuns în Gara de Nord. Deci e bine uneori să ai un backup, deși nimeni nu este asigurat în viața asta. Să înțeleg că dacă ar fi să ai primi o ofertă pentru a prezenta o emisiune, de ce? Stai mă, Ștefane, mă, că mă bagi. Ai accepta, nu? Nu văd că totuși dacă este nu ți-a ieșit din minte ideea asta de a apărea pe sticlă. Lasă-mă refer. Ce faci tu mie, Ștefan? Ideea este în felul următor, că în primul rând, oferta ca oferta. Bineînțeles că trebuie să vină oferta. Și aici, ca să vină oferta, nu-ți bate nimeni la ușă, băi, uite oferta. Trebuie să faci ceva. Întotdeauna, ca și tine acum. Trebuie să faci ceva. Nu-ți dă nimeni nimic. Nu cade din cer. Trebuie să acționezi. Și de-aia, de multe ori, că eram minunat, cum de proștii reușesc și deștepții nu. De ce? Că ei acționează. Ei nu se gândesc. Nu-și pun bariere că stai că n-am aia. Eu am niște prieteni foarte deștepți care stau angajați. Mult mai deștepți ca mine. De ce? Păi n-am aia, stai că e complicat cu firma. Bun, să revenim. Deci, o de parte să vină oferta. După care, dacă vine oferta, trebuie să fie un format sau ceva care să ți se potrivească. Pe mine, dacă mă pui acum să citesc după prompter, că am făcut IMA, o altă chestiune, m-am dus la IMA. Am dat 1500 de euro, tot din credit. Și mie mi se par banii împrumutați și mai buni. La cursuri te referi? Da. Profesorul nostru a fost Dan Negru, Alexandra Stoicescu și principala chestiune era cititul de pe prompter. Păi, mie nu mi se potrivește asta, adică mie îmi place liber, știi? E spontan, da. Uite cum era, de exemplu, prezentatorul de la Mireasă. Prezentatorul de la Mireasă era o chestie tare. Nu citea, a citit cineva la tine de pe prompter? Nu. De pe prompter? Nu, la mine nu. Avea doar niște cartoane și se informa înainte. Adică da. foarte tare, foarte tare. Și la prompter nu e chiar simplu, trebuie să ai anumite articulații, să empatizezi cu ce citești, adică nu poți să fii chiar absent. Dar discuția asta, uite, liber, așa, astea sunt mișto. Am uitat să te întreb, în America ce ai lucrat? Am fost asistent tehnician case inteligente. Adică bogații, și să știi că eu fiind tatuat, ei n-au știut că am fost tatuat. Și mi-am pus cămașa toată vara și eu să dăm cămașa, că n-am voie. Păi de ce? Că mi-a zis cineva, da. Eu mergeam pe în casele bogaților. Bogați, tati, bogați, nu. La noi e glumă, ce bun. Și ăștia care erau tatuați și nu erau albi, îi trimitea la tras de firele de alea. Pe mine mă trimitea la mentenanțe. Adică intrai în casa omului, îi spunea niște ciupici, luxul. Și la un moment dat mi-au dat chiar și mașină de serviciu. Și ăștia ce făceau? Băi, de pe un device, gândiți-vă că ce spun acum este acum 11 ani. Erau foarte avansați în chestia asta, deși la unele chestii suntem mult mai avansați noi. Deci în continuare scriu cecuri sau o aere condiționate, o idee foarte bună, montează în geam. Nu stă nimeni să tragă de găuri, să... Mă scuzați.
Și ei voiau să controleze tot, de la lumini, aveau invisible speakers, adică în rigipsul ăla se te încuia cu niște boxe și tu te dai drumul în grade room, să zicem, și se auzea muzica de atunci de unde e, pentru că ea deja zidită în pereți. Și totul era foarte simplu. Pot să povestesc foarte mult. Două lucruri m-a învățat America, că nu vreau să te mai rețin. Oricum ai fost atât de drăguț să-mi oferi atât de mult timp. Două lucruri m-a învățat America. Experiența americană, crede-mă, pe lângă că engleza mea era așa, nu că acum ar fi îmbunătățită, dar m-a învățat două lucruri. Și fii atent aici, Ștefanie, foarte important. Prima, nu te uita după cenți, uite-te după dolari. Deci sunt niște propoziții. Am avut un tip Bogdan, care era român, de la Buzău. Și a fost șeful meu secundar, nu șeful mare. Și am învățat foarte multe lucruri de la. Și al doilea lucru care chiar mi-a schimbat viața și este foarte important. Oamenii îți fac ceea ce îi lași să-ți facă. Dacă înțelegi chestiunea asta, viața ta este mult mai ușor. Adică, dacă ceva simți că nu îi se potrivește, nu spune da sau fă din alea și pe aia să te umpli de frustrări. Sau, doar pentru a-l mulțumi pe el. Da. Sunt tot felul de situații în viață. Viața, până la urmă, e o sumă de alegeri, de la ce șosete îți pui în picioare până la marile decizii. Și fiecare chestiune de aia, până și șoseta aia, poate să-ți influențeze ziua. Exact. Că e din plastic și te roade și ai ziua mai proastă. Sau. Deci totul e de cum percepem noi lucrurile și ce alegem. Exact. E adevărat. Și apropo de nu te uita la cent, uită-te la dolari. Adică, pentru că de unde vine asta? Că tot l-am întrebat la un moment dat pe acest Bogdan, care, repet, e un tip foarte tare, dar de ce iau ăștia cablurile astea pe care le-am tăiat noi de pe șantier? Pe ce le topește să ia cublul din el? Și ia bani, da. Bine. Și zice, te uita după cenți, adică cupru care... O să rămâi la stadiul ăla de cupru. Corect. E de mindset, știi? Țintește sus. Da, țintește mai sus sau măcar mai respectă-te. Nu, cred că asta e. Da, aici și cum e, la un dat, ca să supraviețuiești, mai topești și cupru și ce e nevoie să supraviețuiești, dar te ține acolo, nu evoluezi. Cred eu, habar n-am. Și după care asta mi se pare demențial, o singură propoziție care oamenii îți fac ceea ce le lasă să facă. De exemplu, acum, tu aici mi-ai propus să ne întâlnim, da? Și uite ce mi-ai făcut. M-ai filmat, mi-ai aprins luminile, vezi? Deci tu mi-ai făcut. Eu puteam să zic, nu Ștefane, nu mai aveam nici lumini, stăteam acasă. Corect. Glumesc. Nu, poate, nu știu ce făceam. Exact. Timpul tău, asta era ideea. Timpul tău îl folosești, ideal e să folosești cum îți e mai util. Și nu numai de oamenii cu care interacționezi, pentru că e foarte important și asta deja am început să-l învăț pe fiul meu. Ai foarte mare grijă cu ce oameni te înconjuri. Îți schimbă viața. Exact. Deci foarte important. Și în general să știi că eu am fost un tip arogant, tițos. Deci pe mine ori mă plăceai, ori mă înjurai. Deci nu exista să fiu indiferent. Și întotdeauna când aveam niște beculețe, pentru că la un moment dat să supraviețuiesc, în pajă aveam unii care se injectau cu heroină. Și făceam și țineam de mână, că ei furau niște castofoane și eu trebuia să le duc în târg în Vitan. Și am 50.000 pe vremea la castofon. Și când se iau castofoanele, ăștia erau pe niște fotolii, nu știu cum. Dar nu știam cum să plec mereu de acolo, adică mi se aprindeau niște beculețe. Și toate astea să știi că de la maică mi-au venit. Mi-a inspirat o chestie așa, să fiu corect. Dacă veneam acasă, și să știi că acum când dau timpul în urmă, erau multe lucruri pe care nu le înțelegeam, dar acum să știi că mi-au făcut foarte mult bine din foarte mult rău. De exemplu, vă mai dau câteva exemple și cu asta o să încheiem astăzi, dar sper să te mai văd, Ștefan. Dacă apăream cu un pix, mă bătea și 2 ore de unde e pixul. Că eu nu cunosc pixul ăsta, nu ți l-am cumpărat eu. Și altă chestie, prima zi m-a dus la școală, a zis iei de aici autobuzul, că eu stăteam în Pajula și învățam în Dorobanți. E autobuz de aici, cobor aici, a fost singura dată când m-a dus la școală, în prima zi. De atunci, până în clasa 12, a facultăți masterate, n-am mai venit la școală, nu m-am mai dus niciodată la școală. După care, zicea, mâine trebuie să joci la doctor. Trebuie să joci la Alexandrescu, că el lucra toată ziua, el stătea pe tramvai, avea ture de 12-14 ore. N-avea timp, eu eram de capul meu. Tot Dorobanțiul mă cunoștea. Eu când ieșeam de la școală, am fiecare magazin de la parte, vreau cu toată lumea, așa face și filmul. Dacă îl cunoști pe filmul, nu te lasă. Deci vorbește cu tine o oră în continuu, nu te mai lasă. Mai ales dacă te și place, începe să-i povestești despre ale lui. Și du-te la spital. Sau erau necunoscuți, o consăteancă, nu știu care, mă trimitea la țară. Pe la aia stătea câte 2 săptămâni, o necunoscută. Eu n-am nicio treabă. Și după care acum îmi dau seama că văd și pe în jurul meu m-a ajutat să mă descurc. Să n-am teama aia să interacționez, să întreb, să cer ajutor. Uite, am cunoștințe, prieteni buni, care ei nu pot să sune, uite, dacă, de exemplu, știu că tu poți să mă ajut la ceva sau te pricep la ceva, uite la construcții, da? Eu zic, păi l-am pe Ștefan, ia să întreb eu cum e cu șapa asta. Corect. Și te sun pe tine și te ajută. O ultimă întrebare, Cătălin. O ultimă întrebare pentru acum.
pentru acum. Să lăsăm portițe deschise, să mai interacționăm. Vreau să ne mai întâlnim și cu siguranță Onoarea este de partea mea. Ce întrebare am pentru tine? Te rog. Ce ai face în momentul ăsta dacă ai participa într-o competiție gen Mireasă pentru fiul meu? Adică cum e Mireasa de acum, de pe post, sau cea de la Canal D, tot formatul ăla. Cum ai reacționa într-o competiție asemănătoare, dar cu mintea de acum? Habar n-am. Dar cred că nu mi-a mai păsat n-aș mai lua nimic în seamă și adică, cred că aș fi mult mai indiferent. Deci n-aș mai trata lucrurile, nu le-aș mai lua personal. Să știi că în sezonul 2 le-am luat mai puțin personal, dar în primul sezon le-am luat foarte personal. În sezonul 2 era o tipă care mă plăcea, 2 al meu, adică 5 ale emisiunii, Natasha. Și la un moment dat mă plăcea și eu, nu, mie nu-mi place de ea. Și a zis, ești gay, ești homosexual. N-am avut nicio treabă. Și știi ce am observat? Că dacă nu continui și nu te superi, e ca în trafic. Ai văzut că sunt oameni care stai calea și de-alea și unii se enervează și vor de la tine o reacție. Dar dacă tu stai și la tine mașină cu geamul închise și te uiți în față, nu degenerează nimic. Degenerează în momentul când răspunzi. Și când ai zis, dacă asta e părerea, da, s-a terminat. Am dezarmat-o. Să înțeleg că tu ai renunțat la emisiune chiar datorită acestui fapt. Pentru că l-ai pus la suflet și între 25 și 30 de ani și între timp fuzesem și în America. Cedat, pur și simplu, cred că sunt mai multe chestii și izolarea și toate cumulate a făcut să ajungi la decizie. Poate într-o zi o să te interviezi eu pe tine, să-mi spui tu la tine ce era acumulat acolo. De ce Dar asta e altă discuție. De ce nu? Ștefan, îți mulțumesc că ai trecut pe la mine. Și eu să fii sănătos, dragule. Onoarea este de partea mea oricând. Ușile nu sunt ferecate ca la partide politice. Da. Și să fii sănătos. Să știi că dacă o să fii atent la semne, o să-ți găsești răspunsurile de care ai nevoie. Da, în general, dacă ești atent, asta e. Trebuie doar să fii atent și la semne, la trăiri, la întâmplări și așa mai departe. Și eu îți doresc ție o zi bună, sănătate ție, familiei tale, copiilor tăi. Știu că ai 2 copii. Abia aștept să-mi dai vești. Să știi că acolo pot să pun și eu acolo niște cenți, dacă mă chem pe la vreun botez ceva, pun niște cenți acolo. O să fie greu, dar să știi că vin. Nu se știe. Bine, Ștefan. Mulțumesc frumos. Cu plăcere. Mult succes. Salutare, dragule. Mulțumesc. Salutare.